pentru că este de importanță actuală. Aș vrea să rămânem în tema în care am fost și duminica trecută și să mai clarificăm anumite aspecte despre ceea ce înseamnă responsabilitatea civică și drepturile civice care le avem și în mod specific să vorbim din perspectiva Sfintei Scripturi despre ceea ce înseamnă neascultarea civică sau revolta civică. Unii vor spune, adică a protesta? Nu. Protestul, cel puțin în țara noastră, protestul este o acțiune legală, cât timp se manifestă în parametrii legali, dar este o acțiune legală prin care cetățeanul își poate manifesta și are dreptul să-și manifeste dezaprobarea față de organele statului și nu numai. Într-un stat liber, într-o țară liberă, democratică, ai voie să protestezi absolut orice. Cât timp o faci într-un mod pașnic, cât timp o faci după legile care sunt date, poți protesta ce vrei tu. Dacă nu-ți place, de exemplu, că marcajele de pe stradă sunt albe și tu crezi că ar trebui să fie albastre, poți să te duci în stradă să faci protest pentru marcajele din stradă. Este legal. Cer o aprobare de la primărie, să faci un meeting, așa, și te duci și protestezi. Nu este nicio problemă. Neascultarea civică este atunci când cetățeanul se opune statului prin neascultare față de legile statului. Când în mod intenționat cetățeanul ia decizia ca să nu asculte de legile și de poruncile statului. Da? Sunt două lucruri total diferite. Una este o manifestare în cadrul unui sistem legal și alta este o manifestare împotriva cadrului legal. Da? Și folosind ca justificare pentru această neascultare raționamentul că aceste porunci sau aceste legi sunt nedrepte. Și sunt exemple bune și exemple rele despre această neascultare civică. Un exemplu bun ar fi, de exemplu, nemții care în timpul războiului mondial n-au ascultat de guvernul nazist și au protejat și au ascuns evrei în casele lor și au ajutat să evadeze din țară. Este o acțiune de neascultare civică, nobilă, frumoasă, etică și biblică până la urmă. Și sunt și exemple rele. De exemplu, cei care optează ca să nu-și plătească dările și taxele, impozitele, pentru că li se par prea mari. Pentru că li se par că ar intra în faliment dacă ar face așa ceva. Dar mai ales într-o societate unde taxarea se stabilește prin reprezentare, acest argument nu este legitim. Pentru că ceea ce înseamnă într-un stat în care taxarea se stabilește prin reprezentare, dacă rețineți din lecțiile de istorie de la școală, nu știu câte istorie americană ați făcut voi, eu am făcut, asta a fost specialitatea la facultate. America s-a revoltat împotriva Imperiului Britanic exact pe această problemă. Pentru că Imperiul Britanic taxa statele americane, da, coloniile americane, dar nu le dădea niciun drept la reprezentare în procesul de taxare. Altfel spus, când Imperiul Britanic vroia ca să legifereze o taxă, legiferau acea taxă și coloniile americane erau obligate să le plătească fără să fie consultate. Ei, la noi în societate nu este așa. Codul fiscal în societatea noastră este scris, este votat și este pus ca și lege, dar publicat în monitorul oficial, de funcționari care noi i-am votat. Ei ne reprezintă pe noi. Și noi i-am pus acolo. Dacă impozitele noastre sunt mari, sunt mari pentru că noi am votat pe acei oameni. Dacă ei sunt incompetenți, da, sau răi, sau hoți, sunt așa pentru că reflectă voința noastră. Simplu. Și eu nu am justificarea legală ca să nu-mi plătesc taxele și să zic, nu fac asta pentru că legea este nedreaptă. Eu am la dispoziția mea recurs legal
prin care să fac schimbare în societate. În momentul în care eu îmi asum acest drept, a încălcat legea pentru că nu mi se pare mie dreaptă și zic că asta nu este greșit, este felul meu de a manifesta drepturile, fac o mare, mare greșeală. Din anul 54 până anul 64, împăratul Imperiului Roman a fost Nero Claudius Caesar Augustus Germanicus. Pompos, da? Împărații întotdeauna așa adăugau câteva nume din naștere și până când ajungeau împărați mai puneau câteva nume, da? Luau titlul de Cezar, de August și așa mai departe. Dar să zicem Nero. Un om renumit pentru păcatul lui și pentru cruzimea lui. La fel cum de altfel sunt toți conducătorii imperiilor și a țărilor. Oamenii care ajung în locuri înalte de obicei sunt oameni care nu au o direcție morală foarte bună. Ca să ajungi în acel eșalon de putere, trebuie să fii un om crud și fără scrupule. Să nu ne facem iluzii. De fapt, să ajungi în orice conducere de genul, politică sau religioasă, trebuie să fii un om crud și fără scrupule. Fie că vorbim de Biserica Ortodoxă, de cultul baptist, de cultul penticostal sau de guvernul României. Cred că Winston Churchill zicea la un moment dat că oamenii care își doresc puterea cel mai mult sunt cei mai puțin apți ca să o mânuie. Oamenii care ar fi apți, adică ar fi moral, etici, da? Care sunt dispuși să se sacrifice pe sine, nu au cruzimea și răutatea necesară ca să se urce în rangurile de putere să ajungă încât să fie conducători. Ei vor fi slujitori. Acest Cezar, Nero, a fost primul împărat dintre împărații Imperiului Roman care a intrat într-o căsătorie homosexuală. Nero s-a căsătorit cu un alt bărbat. Wow! Acum 2000 de ani se întâmpleau din astea. Păi eu am crezut că asta cu homosexualitatea și cu drepturile ăștia acum, liberalii, fanatici ăștia vest-europeni. Nu, nu. Nero a fost primul împărat care a intrat într-o căsătorie homosexuală. Tinerii de astăzi au impresia că sunt extrem de progresivi prin faptul că susțin toate chestiile astea, drepturile homosexuale, căsătoria homosexuală, familia non-tradițională. Și ei noi suntem așa de progresivi, am evoluat de acum 2000 de ani, nu mai suntem cu ideile Domnului Iisus. Nero era foarte progresiv. Foarte progresiv. Imperiul Roman, de altfel, a fost extrem de progresiv între ghilimele. Realitățile, relațiile homosexuale erau la ordinea zilei între cei din elita romană. Nu era mare lucru. Orgiile sexuale și păcatele de grad înalt erau comune în societatea lor, care de altfel era extrem de progresivă. Ideea de Pax Romana era în felul următor. Faceți ce vreți voi, cât timp păstrați pacea și vă plătiți taxele. Da? Când nu vă plătiți taxele și faceți răscoală, trimitem legiunile romane peste voi. Dar cât timp păstrați pacea și vă plătiți taxele, faceți ce vreți. Ce vreți? Homosexualitate, urgii, orice religie vreți, să vă închinați, să vă drogați, să... Nu contează. Cezar este amoral din punctul ăsta de vedere. Am o singură întrebare pentru acești tineri de astăzi și pentru societatea de astăzi care se consideră extrem de progresivă. Unde este Imperiul Roman astăzi? Unde este societatea aceasta așa de progresivă astăzi? Unde este primul împărat roman care s-a căsătorit cu un alt bărbat astăzi? George Santania spunea, un mare filosof, cei ce nu cunosc istoria sunt condamnați să o repete. Și noi tot repetăm istoria aceasta a păcatului și a răzvrătirii omenirii împotriva lui Dumnezeu. Vrem să fim progresivi față de absoluturile morale a lui Dumnezeu. Și imperiu după imperiu și împărat după împărat a sfârșit în flăcări.
fiind progresivi față de legea lui Dumnezeu. Europa, America și acum și România se duc pas cu pas, în coloană, înspre distrugerea lor, pentru că nu înțeleg istoria așa cum s-a desfășurat ea. În 64, anul 64, s-a petrecut marele incendiu roman. Și chiar Nero, fiind suspectat pentru acest incendiu în care a ars orașul Romei, știți acea zicală că Roma n-a fost construită sau n-a fost zidită într-o zi. Așa este, dar a ars într-o zi. Așa este și în viețile noastre de multe ori. Ne chinuim o viață întreagă să ne construim viața care noi o dorim. Și ea poate să ardă într-o zi. Eram la un restaurant vineri cu Anca și în timp ce ea s-a dus până la baie, erau doi bărbați care stăteau la masa de lângă și nu poți ca să nu, când este o discuție interesantă lângă tine, tragi cu urechea. Unul dintre ei era din Cluj, altul era din Canada și povestea canadianul, român fiind, dezamăgirea lui cu așa zis, zicea el, și canadienii au ca și americanii visul canadian. Să ai casa ta, să ai mașină frumoasă, să îți permiți un anumit fel de concediu și așa mai departe. Și zice, e așa ca și un puzzle, știi? Sunt diferite bucăți care trebuie ca să le asamblezi și la un moment dat când îl ai tot, te uiți și ești fericit că ai obținut acest vis canadian. Zice, am fost plecat în Canada și plecat în Canada de nu știu câți ani, 10, 12 ani, nu mai rețin cât. Și am tot construit și am pus fiecare bucată unde trebuie și mi-am construit viața și zice, nu poți să-ți imaginezi ce dezamăgire după ce ți-ai construit viața aceasta perfectă, într-o singură zi, zice omul acesta, să vină cineva să dea cu piciorul și să strice tot. Așa și viețile noastre, ca și imperiile construite zi cu zi, cărămidă cu cărămidă. Și ard într-o zi. Și toate vor arde într-o zi. Toate imperiile, toate averile noastre. Senatorul și istoricul roman Tacitus scrie despre Nero și despre incendiu cauzat de el ca să elimine acuza, zice Tacitus, că el, adică Nero, a pornit incendiul. Nero a dat vina și a săvârșit cele mai intense torturi pe o clasă de oameni urâți de public pentru urăciunile lor, adică creștini. Așa de progresivi au ajuns romanii, încât Tacitus vorbește în contrast cu Nero, care era căsătorit cu un alt bărbat, o căsătorie homosexuală, care a dat foc propriului său capitale. Deci, e cum ar fi Iohannis ardă Bucureștiul, da? Că creștinii erau cei care erau considerați că practicau urăciuni, nu Nero. Așa de progresivă era societatea. Deci oamenii aceștia care ar fi vorbit împotriva oricărui păcat și nu vroiau altceva decât ca să se închine lui Dumnezeu, erau considerați de cetățenii Romei ca niște practicanți a unor urăciuni și Nero, care era așa de țâgnit încât și-a dat foc la propriul oraș, nu era. Și Nero a zis, măi, am călcat pe bec. Am dat foc la oraș și ăștia o să mă termine. Oricum, n-a sfârșit bine Nero. Trebuie să găsesc pe niște oameni care să fie mai urâți decât mine. Și așa de invers a devenit societatea romană și era societatea romană, încât oamenii cei mai urâți din societate erau creștini. Începe să sune similar cu vremurile noastre? Cu vremurile noastre în care a fi iubit de public înseamnă să spui că totul e ok. Totul e tolerat, totul e tolerat până când vine vorba de punctul creștin de vedere. Oh, să tolerăm, știi, dar Biblia spune că tu ar trebui ca să faci asta. Oh, ăștia trebuie expulzați, ăștia trebuie să tacă din gură, ăștia. Păi cum a rămas cu... Nu sunt avocatul Donald Trump, dimpotrivă, am impresia că e un nebun, chiar dacă e președintele meu și îi acord tot respectul ca și președinte, dar ca și un om e un nebun, în punct de vedere al lui Dumnezeu. Atâta că e un nebun destul de inteligent în nebunia lui, și-a dat seama că sentimentul așa zis creștin, între ghilimele, cel puțin creștin nominal, a devenit așa de
pornit, așa de agresiv, văzând tot ceea ce se întâmplă în America, în America în ultima perioadă de 20 de ani, lucrurile s-au schimbat în mod radical. Până acolo încât rugăciunea din școli a fost eliminată. Dacă tu aveai curajul în anii recent să zici o rugăciune într-o școală, riscai pușcăria. Acum 20 de ani se zicea rugăciune la începutul zilei. Profesorii cu elevii. Da? Și Donald Trump a văzut că masa aceasta, care de altfel a crescut creștină, între ghilimele, nu mai suportă și și-a scris platforma politică pe această idee. Eu sunt pro-creștin. Deci el n-are nicio treabă cu Dumnezeu. Și acum s-a schimbat, așa, dintr-o dată radical, peste noapte, realmente. A intrat un președinte care trebuie totuși admirat pentru faptul că, deși probabil că nu susține personal multe dintre convingerile care le spune public, ceea ce a zis că va face, face. Și dă tot felul de decrete. Și progresivii, între ghilimele, și toleranții ies în stradă, sparg geamuri, dau foc la magazin. Ideea aceasta de toleranță, de relativism, de progresivism, e un mit. Progresivismul și relativismul moral spune în felul următor. Totul e ok că toată lumea e de acord cu mine. Și în momentul în care cineva nu e mai de acord cu mine, îi dau foc. În numele toleranței. Este o absurditate. Este în acest context, în această societate pe invers, această societate degradată, cu acest împărat abuziv, care realmente își dă foc propriului oraș. În acest context, undeva în anii 57-58, Pavel se află la Corint și scrie credincioșilor din Roma, care sunt persecutați de Nero, care suferă la mâinile lui Nero, și scrie epistola către romani, din care am citit și data trecută. Și scrie, și voi reciti, oricine, capitolul 13, oricine să fie supus stăpânirilor celor mai înalte, căci, și rețineți din studiul nostru despre cum să studiem Biblia, oricând vezi cuvinte precum căci, sau de ce, sau de aceea, semnal de alarmă, înseamnă că aici să trag niște concluzii. Căci nu este stăpânire care să nu vină de la Dumnezeu. Acum, către cei de la Roma, asta nu este filosofie politică abstract. Pentru ei asta înseamnă Nero e pus acolo de Dumnezeu. Pavel, Nero care s-a căsătorit cu un alt bărbat, Nero care ne prigonește, Nero care e un nebun, este pus acolo de Dumnezeu? Da. În contextul ăsta scrie Pavel. De conducătorul ăsta vorbește Pavel. Nu de Iohannis sau de Dragnea. Nu știu care e mai rău decât unul decât altul. Amândoi sunt mincinoși. Amândoi sunt penibili până la urmă. Nu de ăștia. Ăștia sunt sfinți comparați cu Nero. Ăștia ar putea fi păstori, popi, icoane să li se facă, comparați cu Nero. Și stăpânirile care sunt, au fost rânduite de Dumnezeu. Cum mai alt cuvânt cheie, versetul 2. De aceea, cine se împotrivește stăpânirii, se împotrivește rânduielii puse de Dumnezeu. Și cei ce se împotrivesc își vor lua osânda. Dregătorii nu sunt de temut pentru o faptă bună, ci pentru una rea. Pavel, dar ce s-a întâmplat cu tine? În Roma, când se scrie această epistolă, dregătorii erau de temut pentru fapte bune. Dacă tu mergeai și ziceai în Roma, hei, Nero, n-ai voie să te căsătorești cu un alt bărbat. Jos capul. Deci exact invers de ceea ce zice Pavel, da? Ce ne spune Pavel? Contextul tău actual nu schimbă legea lui Dumnezeu. Ați înțeles? Faptul că Nero nu-i cum ar trebui să fie, faptul că voi trăiți în persecuție, faptul că lucrurile sunt exact invers de cum ar trebui să fie, nu schimbă legea lui Dumnezeu. Trebuie ca să respectați statul, chiar dacă statul nu vă respectă. Și asta eu cred că pe mulți la roman nu le-a plăcut. Sunt sigur că dacă Pavel ar fi avut Facebook, ar fi primit și el tot felul de comentarii. Eu nici n-am știut, mi-a zis cineva dimineață. Tu știi că unul trebuie să-ți moară familia. Să moară familia pentru că
Ți-am spus că Apostolul Pavel ți-a zis că n-ai voie să furi. Trăim aceleași vremuri, cu alte denumiri, cu alte etichete, da? Cu alte partide, dar aceleași vremuri. Asta nu înțelegem. Firea pământească, păcatul, nu s-a schimbat. Satana are aceleași tactici, lucrează în același fel. Că-i democrație, că-i dictatură. Vrei dar să nu-ți fie frică de stăpânire? Fă binele și vei avea laude de la ea. El este slujitorul lui Dumnezeu pentru binele tău. Dar dacă faci răul, teme-te, căci nu degeaba poartă sabia. El este în slujba lui Dumnezeu ca să-l răzbune și să-l pedepsească pe cel ce face rău. De aceea, trebuie să fiți supuși nu numai de frica pedepsei, ci și din îndemnul cugetului. Tot pentru aceasta, adică tot pentru că Dumnezeu pune orice autoritate, tot pentru că Dumnezeu vă poruncește, tot pentru aceasta să plătiți și birurile, căci dregătorii sunt niște slujitori al lui Dumnezeu. Ca tare, raportarea ta fiscală față de stat este o problemă spirituală. Și oricine spune altfel nu înțelege Sfânta Scriptură. Apostolul Pavel, am văzut un ore. Apostolul Pavel vorbește despre lucruri duhovnicești. El nu se bagă în lucrurile practice, politice, etc. Nu? Ați citit Roman 13? Important e ce e în inima mea. Pavel spune că e important ce e în portofelul tău. Ce sunt declarațiile tale fiscale? Asta spune Pavel că e important. Că din inima ta, cu siguranță, dacă a fost nedreptate, nedreptate va fi și în declarația fiscală. În momentul acesta, paranteză, unii care mă ascultă așa, local, aci au impresia că eu vorbesc pentru cei din afară. Vorbesc pentru voi. Să nu credeți că între noi nu sunt probleme de genul. Să nu credeți că ele sunt cumva în afara sferei biserici. Dacă mâine aș afla, de exemplu, că un frate din biserică e prins în mod repetat și nu se pocăiește de problema de a fura de la un magazin, merge la fratele Cristi, la Orin și scoate prin fraudă telefoane și cum fac țiganii și borfași. Ce credeți că ar trebui să facem cu un asemenea om dacă ar fi membru la noi în biserică? Dacă ar veni fratele Cristi și ar spune, măi, a venit Cutărescu de la noi din biserică și tot fură de la noi din magazin, tot ciordește, știi? Are el metode, ia de acolo, de pe standul de display sau când nu s-a atenți, fură din caserie. Ce credeți că ar trebui să facem cu un asemenea om? Păi, ar trebui să-l confruntăm și dacă nu se pocăiește, ar trebui să-l disciplinăm, nu? Un om care, de exemplu, lucră la negru sau nu-și plătește dările la stat, fură din pix, de ce ar trebui să fie tratat diferit într-o biserică evanghelică? Nu le vorbesc lor. Unii, le vorbesc la cei de pe Facebook. Vouă! Păcatul, când este cunoscut, când este public și fără pocăință, duce la disciplină în biserica aceasta. Punct! Punct! Eu n-am treabă cu cei de pe Facebook sau de pe YouTube sau de pe ăsta. E treaba lor și cu Dumnezeu. Dumnezeu m-a pus păstor peste voi. Da? Statul să-i bage la pușcărie pentru evaziune fiscală. Eu am datoria să vă exclud pentru ea. Simplu. Pavel spune, dregătorii sunt niște slujitori al lui Dumnezeu. Ca atare, trebuie respectați precum îl respectăm pe Dumnezeu. Făcând necurma tocmai slujba aceasta, dați tuturor ce sunteți datori să dați. Cui datorați birul, dați birul. Cui datorați vamă, dați vamă. Cui datorați frică, dați frică. Cui datorați cinste, dați cinste. Petru scrie, probabil undeva între anii 62 până în 64. Deci mai aproape de incendiul de la Roma. Mai aproape de apogeul persecuției a lui Nero față de creștini. Petru se află în Roma când scrie 1 Petru. Petru se află în mijlocul, în centrul prigoanei și scrie 1 Petru capitolul 2. Deci Pavel se află și el
în Imperiul Roman și scrie către cei care erau la Roma și erau unde era centrul prigoanei. Și Petru scrie din mijlocul prigoanei, unde era cel mai rău. Și scrie în felul următor. Fiți supuși oricărei autorități omenești. Pentru Domnul. Deci, eu cred că creștinii din bisericile de atunci se uitau la Pavel și la Petru și ziceau, măi, da, voi sunteți inconștienți? Voi nu vă uitați la știri? Poate că știi, acolo din turnurile voastre de pop, nu știți ce se întâmplă aici pe teren. Dar ăștia ne bat, ne fură, ne maltratează. Petru se află în mijlocul prigoanei. Fiți supuși oricărei autorități omenești pentru Domnul, fie împăratului ca înalt stăpânitor, fie guvernatorilor, ca unii trimiși de el, să-i pedepsească pe răufăcători și să-i laude pe cei ce fac bine. Acum, nu știa Petru că ăștia nu pedepsesc pe răufăcători? Nu știa Petru că ăștia laudă pe cei pe care trăiesc în păcat? Cum să nu știe? Era acolo. Trăia în Imperiul Roman. Care e ideea? Contextul actual nu schimbă legea lui Dumnezeu. Punct. Guvernul care e la putere nu dictează comportamentul creștinului. Dacă îmi place politica guvernului, ascult de Dumnezeu și îmi plătesc taxele. Dacă nu îmi place politica guvernului, nu mai ascult de Dumnezeu. Problema este ascultarea sau neascultarea de Dumnezeu. Nu este o problemă politică, este o problemă spirituală. Căci este voia lui Dumnezeu ca făcând lucruri bune. Ca făcând lucruri bune, da? Să reduceți la tăcere ignoranța oamenilor proști. Cum vom reduce la tăcere ignoranța oamenilor proști? Prin metodele noastre? Prin variantele noastre? Prin soluțiile noastre? Nu. Ascultând de Dumnezeu. Apropo, când asculți de Dumnezeu, oamenii ignoranți și proști, care se cred foarte înțelepți, când aud că tu îți plătești toate taxele, o să zică că tu ești prost. O să zică că tu ești nebun. Că tu nu ești informat. Că tu nu înțelegi situația din țară. Eu nu înțeleg situația din țară, recunosc. Cum o înțeleg alții. Eu înțeleg situația din Scriptură. Și situația din Scriptură nu îmi dă nicio portiță de scăpare. Dacă vreau ca să am un argument valid, care să reducă la tăcere pe cei din jurul meu, ca să am vreo șansă de asta, duhovnicește vorbesc, trebuie să fac lucrurile bune. Altfel n-am ce contribui bun la societatea asta. N-am cum să le astup și n-aveți cum să le astupați gura. Trăiți ca niște oameni liberi, dar fără a folosi libertatea drept acoperire al răului, ci ca niște robi al lui Dumnezeu. Cât de relevant. Cât de actual. Asta este problema. Libertatea care o avem noi, ca și creștini, este libertatea de a face lucrurile bune, pentru că nu mai suntem robi circumstanțelor noastre, societății noastre, guvernului nostru, politicii noastre, ci suntem robi al lui Hristos. Și nu putem folosi orice argument, orice motivație. Nu avem dreptul să o folosim pentru a face răul și să spunem noi facem răul pentru că suntem liberi. Pentru că guvernul mă suprește. Pentru că nu-i corect și nu-i drept. Dăm dovadă că nu suntem liberi în Hristos. Libertatea în Hristos este radical diferită decât libertatea care ne-o propune societatea noastră. Total diferită. Radical diferită. Cei mai mulți nu au cum să o înțeleagă. Unul din patru români lucrează fără acte. O treime din PIB, da? Echivalentul unei treime din PIB este economia la negru. Tot o treime din PIB e tot bugetul României.
tot bugetul României, deci toți banii care statul îi mânuie, egal 1/3 din PIB, și toți banii care românii lucră la negru, e tot 1/3 din PIB. N-au cum să vă înțeleagă când le spuneți că în mod radical ești dispus să plătești totul pentru că așa ți-a poruncit Hristos. N-au cum să înțeleagă că nu există om în țara aceasta, aproximativ, dar vorbesc în absoluturi să fiu drastic, dar nu există om care să nu fie atins sau să nu contribuie cumva economiei la negru. Asta e problema. Apropo, dacă economia la negru n-ar mai exista de mâine, n-ar mai exista și toți banii ăia ar fi impozitați, chiar și cu furturile majore care se întâmplă în țara aceasta, noi am fi cu o treime din PIB mai bogați ca și țară, da? Adică, măcar cu atât am avea mai mulți kilometri de autostradă, măcar cu atât am avea mai multe spitale. Înțelegeți? Și ei ar fura procentual, la fel. Dar ei fură pentru că noi furăm. Ei își permit pentru că noi ne permitem. Ei au etică relativă pentru că noi avem etică relativă. Ei au moralitate relativă pentru că noi avem moralitate relativă. Asta e problema. Trăiți ca niște oameni liberi, fără a vă folosi de libertate drept acoperire a răului, ci ca niște robi al lui Dumnezeu. Dați cinste tuturor oamenilor, iubiți pe frați și temeți-vă de Dumnezeu, onorați-L pe împărat. Asta este politica creștinului. A trăi în societate în așa fel încât să te temi de Dumnezeu, să onorezi pe toți cei din jurul tău și să te temi și să onorezi pe împărat. Adică să trăiești corect față de guvernarea în care te afli. Aceste pasaje sunt scrise într-o perioadă de persecuție radicală. Mai radicală decât ceea ce e în România acum. Mai radical decât ceea ce a fost pe vremea lui Ceaușescu. Și aceste pasaje ne poruncesc o supunere radicală. Asta este non-discutabil. Nu suferă interpretare. Nu suferă interpretare. Acum, considerând învățătura dată în acest context de Pavel și de Petru, creștinul în mod legitim trebuie să-și pună întrebarea. Vor Pavel și Petru să ne spună că creștinul este dator de ascultare față de guvern, indiferent ce ar porunci guvernul? Asta vor să ne învețe apostolii. Sunt trei poziții pe larg, sunt mai multe, dar trei poziții pe larg despre neascultarea civică. Filosofic vorbind, politic vorbind. Prima este cea anarhică, care este omul care spune că are dreptul să nu asculte de guvern și de lege oricând el crede că este personal justificat să facă aceasta. Când eu cred că justificat, în termeni laici, asta înseamnă, știi, părerea mea e că statul e nedrept. Ca tare, eu nu-mi plătesc taxele. În termeni pocăiții, mi-a spus Duhul meu, știe Domnul ce e în inima mea? Totul n-ai. Da? Adică dreptarul după care se îndreaptă unul și altul. Unul ignoră legea, altul ignoră legea lui Dumnezeu. Unul merge după simțurile lui, celălalt tot după simțurile lui. Da? Aceeași chestie. Și zici, oricând ți-a spus Duhul tău sau așa ți se pare ție, ești îndreptățit să n-asculți de legea guvernului sub care te afli. Oricând. Imaginați-vă dacă acest fel de a gândi, extrapolat la extrem, ar fi valid, ce s-ar întâmpla? Astăzi n-am chef să-mi plătesc impozitul. Mâine, zic, mă, ok, da, furtul nu e legal, da? Știi, mașina lui vecinul e foarte frumoasă. Mi-ar place să o am eu. Hai că eu iau, acum ce? Dă-o încolo. Poi mâine... nevasta lui vecinul și dacă moare vecinul, și dacă nu e din cauze naturale, care e problema? N-am dreptul să fiu fericit? Nu? Logica cumva în care a căzut în capcană David. A ieșit David pe balcon, a văzut-o,
era frumoasă, dar lui Dumnezeu spune nu. S-a gândit, mă, dar nu s-i iau împărat? Hai, totuși să nu fie niciun beneficiu. Lască, rezolv problema. Relativismul moral, dus la concluzia lui logică, duce la anarhie, în care fiecare face ce vrea el și se justifică prin faptul că așa vrea. N-are nevoie de mai multă justificare. Al doilea mod de a trata problema ar fi extremismul patriotic. Omul care spune că este dator să asculte de stat indiferent ce îi cere statul. Dacă statul mi-a spus, eu trebuie ca să împlinesc lucrul acesta. La tribunalul de la Nuremberg, acuzații de crime de război naziști, care au săvârșit crime extraordinare, au încercat să se apere cu acest argument. Au venit în fața judecătorilor și au zis, ni s-a poruncit, ni s-a dat ordin ca să-i gazăm. Ce pot eu să fac? Eu trebuie să ascult de cei care sunt guvernanți peste mine. Dacă Hitler a zis și el a fost conducătorul Reichului, eu trebuie ca să execut. Și un judecător a pus stop la acest argument, a fost închis printr-o simplă întrebare pusă de unul dintre judecători și anume, dar domnilor, nu există totuși o lege care este mai presus decât legile noastre? Nu există o lege care merge dincolo de legile care noi le facem? Nu există o lege dată de la Dumnezeu? Constituția Americii începe cu expresia noi mărturisim că toți oamenii sunt înzestrați de niște drepturi de la Creatorul lor. Da? Există niște legi. Fie că ai citit Scriptura, fie că n-ai citit Scriptura, care Dumnezeu le-a dat și până la urmă Biblia spune că conștiința noastră sunt scrise în inimile noastre. Conștiința noastră mărturisește că există o lege deasupra legilor noastre. Ca atare nu e justificat să faci orice îți poruncește statul. Nu e justificat să faci orice vrei tu, nu ești justificat să faci absolut orice îți poruncește statul. A treia ar fi modelul creștin, supunerea creștină, supunerea biblică, care spune că creștinul și de altfel orice om până la urmă datorează supunere statului. Dar îi este permis să acționeze în neascultare doar atunci când statul poruncește ca creștinul să săvârșească lucruri contrare poruncilor lui Dumnezeu. Deci sunt radical supus statului, sunt mai radical supus lui Dumnezeu, da? Sunt radical supus cezarului până când cezarul îmi spune să fac ceva ce contravine legea lui Dumnezeu. Asta este poziția biblică. În această dimineață aș vrea ca să vă dau câteva exemple de nesupunere, de neascultare civică din Sfânta Scriptură. Ca să vedem că acest concept este într-adevăr un concept biblic. Deschideți cu mine la Exod, capitolul 1. Avem aici un pasaj în care vedem pe faraon care dă o poruncă. Faraon să temea că poporul evreii creșteau ca și număr foarte, foarte repede. Și zice, măi, dacă ăștia tot cresc, o să ne depășească ca și număr și nu-i mai putem controla. Din sclavi devin stăpâni. Și trebuie să rezolvăm problema. Versetul 15. Faraon le-a zis moașelor evreilor, când vă veți împlini slujba de moașe la femeile evreilor și le veți vedea pe scaunul de naștere, și acum vine porunca, o poruncă legală, un decret legal din partea lui Faraon. Dacă cel care se va naște va fi băiat, omorâți-l. Omorâți-l, da? Apropo, chinezii au făcut-o din alte motive. Control de populație. Dar aceeași idee. Guvernul și-a luat prerogativa de a fi suveran peste viață și moarte. Aceeași problemă și în China. Dacă cel care se va naște va fi bărbat, omorâți-l, dar dacă va fi fată, lăsați-o să trăiască. Însă, și acum vine cheia. Aici e cheia neascultării civice, da?
Însă moașii s-au temut de Dumnezeu. Deci moașele aud porunca și acum calculează. Și urmează ca să nu asculte de această poruncă. Dar cheia este, rațiunea lor nu este că li se pare lor greșită, nu este că nu le convine lor. Cheia este că ele s-au temut de Dumnezeu. Însă moașele s-au temut de Dumnezeu și n-au făcut cum le-a poruncit Faraon, ci au lăsat și băieții să trăiască. Faraon le-a chemat pe moașe și le-a întrebat: de ce ați făcut acest lucru și ați lăsat și pe băieți să trăiască? Moașele au răspuns lui Faraon: deoarece femeile evreilor nu sunt ca și femeile egiptene. E fantastic. Pe de o parte ele mint, dar minciuna lor nu este chiar așa de inteligent, în sensul că acum insultă toate femeile Egiptului. Care e explicația lor? Femeile evreilor sunt puternici. Noi nici nu ajungem la ele acasă când e vremea, că ele au și născut și gata. Femeile Egiptului sunt fragile. Ele au nevoie de moașe și de un anturaj să nască, că ca niște flori fragile, da? Ce rațiune. Moașele au răspuns: deoarece femeile evreilor nu sunt ca și femeile egiptene, ele sunt vânjoase și nasc înainte ca moașa să ajungă la ele. Dumnezeu le-a făcut bine moașelor, iar poporul s-a înmulțit și a ajuns foarte puternic, pentru că moașele s-au temut de Dumnezeu. El le-a întemeiat familii. Apoi Faraon a poruncit întregului său popor: aruncați în Nil orice băiat care vi se va naște evreilor. Doar pe fete să le lăsați să trăiască. Da? Vedem un act de răzvrătire civică. Faraonul, care era de-a dreptul suveran, tăia și spânzura ce vroia el. Nu trebuia aprobare de la nimeni. Poruncește un lucru, dar aceste femei se tem mai mult de Dumnezeu decât de Faraon. Eu cred că așa e și cheia când se spune că dacă vrei ca să nu te temi de autorități, caută să faci binele. Sorin îmi tot zice că eu nu înțeleg dublu sens al limbajului de multe ori. Aici este un mare dublu sens al limbajului. În ce sens nu te temi? Dacă autoritățile sunt drepte și tu faci binele, n-ai de ce să te temi. Dacă autoritățile nu sunt drepte și tu te temi mai mult de Dumnezeu decât de autorități, iară n-ai de ce să te temi. Pentru că în credința ta zici: măi, ce poate face? Mă omoară și mă duc la Domnul și am terminat. Frica de om este eradicată în momentul în care trăiești prin credință. Dacă autoritățile sunt bune, te laudă. Dacă sunt rele, te omoară. Dar dacă tu ai trăit în credință față de Dumnezeu și în ascultare față de poruncile Lui, tu nu ai de ce să te temi. Simplu, da? 1 Împărați 18, vedem un alt caz de genul. Spune în felul următor, și aici se menționează un om numit Obadia. În Samaria era foamete mare, Ahab l-a chemat pe Obadia. Cum ai să spun despre Obadia că el este cel care răspundea de palat. Era om important la curtea împăratului. Obadia, și acum din nou, cheia. Obadia se temea mult de Domnul. Adică acțiunile lui erau influențate, hotărâte de teama lui de Dumnezeu. Iar când Izabela i-a omorât pe profeții Domnului, Obadia a luat 100 de profeți, a ascuns către 50 în câte o peșteră și i-a hrănit cu pâine și cu apă. Da? Din nou vedem un om, un funcționar public, la rang înalt, care merge împotriva guvernării și o face pentru că se temea de Dumnezeu. În Daniel, capitolul 3 și capitolul 6, avem două exemple minunate. În capitolul 3 avem cei trei tineri. Este o istorisire, o istorie care este de-a dreptul fantastic. Pe mine m-a marcat foarte, foarte mult, tânăr fiind, când citeam acest pasaj și în urma unei predici care m-a ascultat din acest pasaj. Și acești trei tineri care nu se supun față de decretul împăratului. Vedeți la versetul 13. Atunci Nebucadnețar s-a atins de mânie. De ce s-a aprins de mânie? El a dat un decret, a făcut o statuie și a zis: toată lumea trebuie să închine la statuia asta. Și tinerii ăștia au zis: nu, noi ne temem de Dumnezeu. Da? Și au ajuns la atenția împăratului, pentru că toți s-au închinat în afară de ei.
s-a prins de mânie și a poruncit să fie aduși Șadrac, Meșac și Abednego. Bărbații aceștia au fost aduși înaintea împăratului. Iar Nebucanețar le-a zis, Șadrac, Meșac și Abednego, voi nu slujiți zeilor mei și nu vă închinați statuii de aur pe care am ridicat-o? Acum, fiți gata că în clipa în care veți auzi sunetul trâmbiței, al flautului, al țiterei, al lirei, al saltaronului, a fluierului și a tot felul de alte instrumente muzicale, ca să vă proșternați și să vă închinați statuii pe care am făcut-o. Dacă nu vă veți închina, veți fi aruncați de îndată în mijlocul unui cuptor aprins. Și care este zeul acela care vă va izbăvi din mâna mea? Șadrac, Meșac și Abednego i-au răspuns împăratului, Nebucadnețare, noi n-avem nevoie să ne apărăm înaintea ta în această privință. Iată Dumnezeul nostru, căruia îi slujim. Și vedeți, din nou, aceeași cheie de interpretare. Noi nu trebuie să ne justificăm în fața ta, pentru că este o lege deasupra ta. Și noi slujim unuia mai important și mai mare ca tine. Îți slujim și ție, cât timp nu ne impui să facem ceva împotriva acestei legi. Da? Nu avem nicio treabă până în acest moment. Iată că Dumnezeul nostru, căruia îi slujim, poate să ne scape din cuptorul aprins și ne va izbăvi din mâna ta, împărate. Ce credință! Dar credința lor este mai mare decât atât. Uitați! Și chiar dacă nu va fi așa, adică chiar dacă Dumnezeu nu ne va izbăvi, toată viața mea voi ține minte o predică ținută de tatăl meu intitulată Credința chiar dacă. Credința adevărată este credința chiar dacă. Eu cred că Dumnezeu mă va vindeca de cancer, dar eu mă încred în El chiar dacă nu mă vindecă. Eu cred că Dumnezeu îmi poartă grijă de familia mea și o să avem tot ceea ce avem nevoie, dar chiar dacă am murit de foame, eu tot mă încred în Dumnezeu. Eu cred că chiar dacă. Este aplicabil și în contextul nostru. Cum poți să crezi și să te supui radical și să trăiești radical corect? Eu cred că Dumnezeu va face încât toate nevoile mele să fie acoperite, trăind corect, dar chiar dacă dau un faliment, eu tot îl cred pe Dumnezeu și tot îi slujesc lui Dumnezeu. Asta este teama cea mai mare, care o aud tot timpul. Păi eu trebuie să-mi închid firma dacă trebuie să lucru corect. Păi ai credință că poți ca să lucri corect și Dumnezeu să te binecuvinteze? Asta deja e un pic de Evanghelia prosperității, dar nu chiar. Bun, am. Ai credință că chiar dacă nu-ți va merge, tot trebuie să fii corect. Am dubii că ai credință. Dacă ai credință numai până acolo încât Dumnezeu te izbăvește, dacă ai credință numai dacă Dumnezeu îți dă, numai dacă îți umplă buzunarele, nu chiar dacă, am dubii că ai credință. Și chiar dacă nu va fi așa, să știi, împărate, că nu vom sluji zeilor tăi și nici nu ne vom închina statuii de aur pe care ai ridicat-o. Fantastic, tinerii aceștia. Tineri din ăștia să avem în România. Tineri din ăștia să iasă în stradă. Și în al doilea rând, capitolul 6, vedem Daniel în groapa cu lei. E istorie minunată. Daniel era un tânăr credincios care slujea în curtea împăratului și era extrem de respectat de împărat. Împăratul ținea la el. Colegii lui, în schimb, erau invidioși și îl urau pentru favoarea care o avea din partea împăratului și căutau o soluție prin care să-l atace. Și în versetul 5 spun ei în felul următor. Oamenii aceia au zis, nu găsim în acest Daniel nicio pricină. Numai dacă nu am găsit ceva în privința legii Dumnezeului său. Ce zic ei? Măi, orice i-am cere la omul acesta să fac, oricum l-am chinuit la servici. Dacă i-am spune să lucreze 24 din 24, ar lucra 24 din 24. Dacă i-am face viața mizerabilă, el n-ar comenta, el n-ar nimic. N-avem cum să-l atacăm pe omul ăsta decât dacă îl atacăm acolo unde îl doare. Și anume, dacă îl forțăm, îl obligăm să încalce legea lui Dumnezeu. În felul acesta să-l prindem în capcană. Că în rest n-avem cum. Asta e prea pocăit. Și ce fac ei? Complotează să se dea o lege prin care Daniel să nu se mai poată ruga lui Dumnezeu.
Se duc la împărat, fac lobby pentru această lege, și până la urmă împăratul emite legea. Versetul 9. În urma celor spuse, împăratul Darius a semnat decretul și interdicția. Daniel continuă să se închină. Nu pentru că nu știa legea. Daniel era important. El probabil că era acolo la semnarea legii. Da? Ci pur și simplu pentru că el are o altă lege mai importantă. Versetul 10. Deși știa că s-a semnat decretul, Daniel continua să meargă în casa lui, care avea ferestrele de sus deschise înspre Ierusalim. Și de 3 ori pe zi se punea pe genunchi și se ruga și lăuda pe Dumnezeul său, așa cum făcuse și mai înainte. Daniel ne dă un model pentru neascultarea civică. În primul rând, Daniel are motivația corectă. Motivația lui este ascultarea de Dumnezeu. Nu dorințele lui, nu preferințele lui, nu astea. Nu câștigul lui. Motivația lui este ascultarea de Dumnezeu. Pentru toate celelalte, Daniel nu este. Nu credeți că Nebucadnețar era un împărat pocăit. Erau multe chestii care Daniel putea să protesteze. Erau multe chestii care noi în ziua de astăzi am zice că ar merita ieșit în stradă și neascultare civică. Daniel n-a fost dispus pentru acelea. Dar pentru a asculta de Dumnezeu a fost dispus să nu asculte de împărat. Și în al doilea rând, Daniel nu doar că are motivația corectă, ci acționează corect. Acționează corect, da? Protestul și neascultarea civică se fac la lumină. Se fac în fața tuturor. Se fac în mod corect. Și ne asumăm responsabilitatea și consecințele. Daniel nu zice, știi, o să caut acum un beci și o să mă închin acolo ca să nu mă vadă nimeni. Daniel zice, s-a semnat decretul, eu nu sunt de acord cu decretul, voi fi ca și act de protest în neascultare, mă duc, deschid ferestrele și ce se întâmplă, se întâmplă. Și el știa ce se va întâmpla. E o mare diferență între asta și a spune, știi, nu-mi convine politica statului, am să fur. Vrem să facem protest civic, vrem să facem neascultare civică prin neplătirea taxelor, ne alinăm în față la finanțe și spunem, pentru că statul acesta legiferează avorturile, pentru că vor să redefinească familia, pentru că, noi nu mai contribuim. Haideți și luați-ne, mergem la pușcărie. Asta e neascultare civică și protest față de guvern în mod fiscal, da? Asta înseamnă. Nu fur la greu și mă ascund și zic că știi că eu nu sunt de acord cu statul. Asta e o prostie. Ești un laș și un hoț. Nu ești unul care cauți dreptate. Nu ești unul care protestezi împotriva statului. Dar în psihicul român a intrat această idee că noi avem dreptul. Că noi ne susținem cumva drepturile furând. Vrem să facem protest fiscal? Nu plătim și anunțăm statul că nu vom plăti și le spunem unde să ne caute, să ne lege. Așa se face, cum a făcut Daniel. Dacă nu, suntem niște hoți. Mă uitam la un film despre ceva cu niște mafioți și era un mafiot mic și un mafiot mare. Și mafiotul mic era supărat cumva că mafiotul mare îl asuprea. Și mafiotul mare îi zice, auzi, știi care e diferența între un mafiot ca tine și un mafiot ca mine? Și ăsta zice, nu știu. Și ăsta zice, bani. Eu am mai mult, sau mai puțin, atât. Ei fură mai mult, noi fură mai puțin. Dar tot mafioți suntem. Asta e problema, da? Daniel protestează. Daniel este neascultător de împărat. Dar Daniel își asumă. O face la lumină și își asumă consecințele pentru poziția lui. Colegii lui merg la împărat și fac scandal. Și le spun, Daniel nu respectă legea. Nu respectă legea, împărate. Nu-i pasă. Uite, nu numai că nu respectă legea, dar o face cu tupeu. O face cu tupeu ca să știe toată lumea. Țineți cont, legea a fost dată cu dedicație. Nu s-a trezit numai Nebucadnețar și a zis, măi, ar fi bine o lege în care să avem o interdicție pe rugăciunea. Nu. S-a întâmplat exact ceea ce se întâmplă în România. Legi
cu dedicație, da? Exact ceea ce se întâmplă. Exact ceea ce se întâmplă în Uniunea Europeană, unde se dau legi care vânează creștinismul. Exact. Împăratul este întristat pentru că țineamul la Daniel, realizează ce s-a întâmplat, realizează că acum consecințele sunt clare și spune textul, când a auzit lucrul acesta, împăratul s-a mâhnit foarte tare și s-a gândit cum să-l scape pe Daniel. Până la apusul soarelui s-a frământat cum să-l scape. Deci împăratul își dă seama ce s-a întâmplat. În cele din urmă, nu are ce face. Legea este lege, vin cei care erau împotriva lui Daniel și spun să știi, împărate, că după legea mezilor și a perșilor, orice interdicție și orice decret dat de împărat nu se poate anula. Îl joacă. Spun, hei, există un precedent aici. Dacă tu dai acum înapoi de dragul lui Daniel, îți pui în pericol puterea ta. Decretele acestea în toată istoria noastră nu s-au dat înapoi. Vei părea un laș, unul care nu este suficient de în control. N-ai ce face. Interdicția trebuie să rămână. Și atunci, în versetul 16, împăratul este obligat. Atunci împăratul a poruncit să-l aducă pe Daniel și să-l arunce în groapa cu lei. Împăratul i-a zis lui Daniel, Dumnezeul tău, căruia îi slujești neîncetat să te scape. Urmează execuția lui Daniel. A fost adusă o piatră care a fost pusă pe gura gropii, iar împăratul a pecetuit-o cu inelul său și cu inelul nobilor săi, ca să nu se schimbe nimic cu privire la Daniel. Nu știu dacă ați observat tiparul mesianic fantastic care se petrece aici. Daniel i-a pus în acest mormânt, practic, cu leu, i-a dus piatra, i-a pecetluită. Dar nu zice cu gândul la Domnul Iisus și la autoritățile civice și religioase care vin și își pun pecetea pe piatra în fața mormântului. Tiparul e fantastic. Apoi, împăratul s-a retras în palatul său și a petrecut noaptea fără să mănânce și fără să-i se aducă vreo dansatoare. Nu mai avea chef de nimic, nu de mâncare, nu de femei. Era mâhnit pentru ceea ce s-a întâmplat. Nu a avut deloc somn. La revărsatul zorilor, împăratul s-a sculat și s-a dus în grabă la groapa cu lei. S-a apropiat de groapa, și a strigat pe Daniel cu durere în glas. Împăratul i-a zis astfel lui Daniel, Daniele, rob al Dumnezeului celui viu. Fantastic ce s-a petrecut. Nu știu dacă ați observat, mie mi s-a urcat părul pe mâini. Deci avem acest împărat care era un simpatizant, era, da? Dar acum vine și se exprimă într-un fel în care doar un credincios se poate exprima. Rob al Dumnezeului celui viu, a putut Dumnezeul tău, căruia îi slujești neîncetat să te scape de lei? Daniel i-a răspuns împăratului, să trăiești veșnic, împărate, Dumnezeul meu l-a trimis pe îngerul său care a închis gura leilor, iar aceștia nu mi-au făcut niciun rău. Și acum atenție. Pentru că, 1. Am fost găsit nevinovat înaintea lui, adică înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu m-a izbăvit pentru că n-am încălcat legea lui, pentru că mi-a apăsat mai mult de Dumnezeu decât de oameni. Și 2. Și nici împotriva ta, împărate, nu am făcut nimic rău. Daniel a fost iubitor de Dumnezeu, dar Daniel a fost iubitor și față de cel care îl guverna. Ce îi spune împăratului? L-am iubit pe Dumnezeu, dar să știi, împărate, că nu te-am ascultat și pe tine te-am iubit. Pentru binele tău n-am ascultat. Ăsta este modelul neascultării civice. Nu poți iubi statul furând statul. Până la urmă, românul înțelege. Când tu furi prin evaziune fiscală, nu pe stat îl furi, pe vecinul tău, pe cel de lângă tine, pe bunicuța de vis-a-vis, pe bunica ta, pe copiii tăi. Daniel l-a iubit întâi pe Dumnezeu, dar Daniel a iubit și pe cel care guverna peste el. Știți ce i-a permis legea lui Dumnezeu să facă când a venit această condamnare? Nimic, practic. Să intre în groapă.
Putea să încerce și el, probabil, să facă proteste, să manevre una alta, dar Daniel n-a fost interesat de așa ceva. Daniel n-a fost așa de interesat să-și afirme drepturile, precum a fost interesat să-și afirme credința. Asta căuta Daniel. Credința să-și afirme. Asta a vrut tot timpul. Asta a fost scopul protestului. 4. În Cartea Fapte avem două incidente în care apostolii sunt trași la răspundere pentru predicarea Evangheliei. În Fapte 4 vedem din versetul 18 că au fost chemați și le-au poruncit să nu mai vorbească deloc și să nu mai dea învățătură în numele lui Iisus. Însă Petru și Ioan le-au răspuns: judecați voi înșivă dacă este drept înaintea lui Dumnezeu să ascultăm mai mult de voi decât de Dumnezeu, căci nu putem să nu vorbim despre ceea ce am văzut și ceea ce am auzit. Și la scurt timp vedem că apostolii se află din nou în probleme în capitolul 5. Acum problemele sunt mai grave. Însă marele preot, versetul 17, însă marele preot și toți cei ce erau împreună cu el, adică partida saducheilor, s-au sculat plin de invidie și au pus mâinile pe apostoli și i-au băgat în închisoarea publică. Dar un înger al lui Domnului a deschis ușile închisorii în timpul nopții și i-a condus afară și le-a zis: duceți-vă, stați în templu și spuneți poporului toate cuvintele vieții acesteia. Auzind acestea, i-au intrat în templu dis de dimineață și au început să dea învățătură. Vedem că vin la un moment dat mai mari poporului, se confruntă din nou cu ei în versetul 28, zic în felul următor: nu v-am poruncit răspicat, adică clar, nu a rămas loc de interpretare, răspicat să nu mai dați învățătură în numele acesteia? Dar iată că voi ați umplut Ierusalimul cu învățătura voastră și vreți să aruncați peste noi vina pentru sângele acestui om. Petru și ceilalți apostoli i-au răspuns: trebuie să ascultăm mai mult de Dumnezeu decât de oameni. Din nou, aceeași motivație, același fel de acțiune. Motivația este ascultarea de Dumnezeu, glorificarea lui Dumnezeu și acțiunea este una la lumină, corectă. Ne-a dus la închisoare, a mers la închisoare. Domnul ne-a zis să mergem să vestim din nou Evanghelia, am mers și am vestit. Vreți să ne duceți iară la închisoare? Duceți-ne la închisoare. Vreți să ne omorâți? Omorâți-ne. Dar noi vom asculta mai mult de Dumnezeu decât de voi. Simplu. Nu e complicat pentru ei teologia aceasta. În cele din urmă, dacă vreți să citiți acasă, veți vedea că la sfârșitul vremurilor toți credincioșii vor fi chemați la un act de neascultare civică. Când guvernul acestei lumi va pretinde credincioșilor să se închine fierei, Biblia ne spune că toți cei care sunt credincioși al lui Hristos vor refuza și vor plăti cu sângele lor pentru aceasta. Vă sfătui să vă păstrați energia pentru acea zi și să nu vă pierdeți cu toate fleacurile acestea. Dacă vreți să protestați împotriva statului, sunt scopuri mai bune. Să nu mă înțelegeți greșit. Guvernul României trebuie reformat total. Trebuie dat tot jos. Dar avem mecanisme pentru asta. Putem merge la vot, putem avea referendum, există mecanismele, putem face proteste. Dar societatea română trebuie reformată. Societatea română trebuie ca să revină înapoi la cuvântul lui Dumnezeu. Nu putem pretinde guvernanților noștri ceea ce nu pretindem de la noi. În concluzie, creștinul este chemat să reziste chiar prin neascultare civică un guvern care îi poruncește lui să facă rău, adică să încalce cuvântul lui Dumnezeu. Chiar prin
neascultare. Chiar prin pedeapsă, dacă e nevoie să mergi la pușcărie, te duci la pușcărie. Dacă e nevoie să plătești cu viața ta, plătești cu viața ta. Creștinul, doi, creștinul nu-și pierde vreun drept, civic vorbind, prin faptul că este creștin. Ai tot dreptul să te folosești de toată influența ta, prin vot, prin lobby, prin protest, prin ce vrei tu, să aduci schimbări în țara aceasta. Dar nu prin furt. Nu prin neascultare de lege. Ați înțeles? Eu sunt pentru protest, pentru vot, pentru toate. Dar nu pentru hoție, nu pentru tâlhărie, nu pentru minciună. 3. Creștinul are ca și agendă politică vestirea Evangheliei și glorificarea lui Dumnezeu. Și restul, toate sunt secundare. Toate. Orice ce nu cade în aceste două categorii, din punctul meu de vedere și cred că Scriptura susține, sunt secundare. Creșterea economică secundară cu glorificarea lui Dumnezeu. Dacă este să fim neascultători, dacă este să încălcăm legea, să mergem la pușcărie sau să fim împușcați, trebuie să fie pentru aceasta. Pentru vestirea Evangheliei și pentru glorificarea lui Dumnezeu. Dacă asta vrem și nu avem ocazia aici, sunt țări în care o putem face. În care dacă ieși în stradă și vorbești despre Dumnezeu, vei fi omorât. Dacă asta vrem, putem să mergem să facem acolo. Dar noi nu ieșim în stradă să vorbim despre Hristos aici, unde putem să facem legal. Și 4. Creștinul datorează statului o supunere biblică, adică radicală, pentru că este poruncită de Dumnezeu. Nu pentru că statul e bun. Nu pentru că statul e drept, ci pentru că Dumnezeu este bun. Și pentru că Dumnezeu este drept. Și noi credem că supunerea aceasta și vestirea Evangheliei va schimba societatea în care trăim. Dar știți ceva? Chiar dacă Dumnezeu nu va da acea schimbare și chiar dacă nu este în planul său să reformeze această țară în acest fel, noi tot ne vom închina Dumnezeului nostru și noi tot vom asculta de poruncile lui. Amin. Amin.